Popescu la Realitate TV. Când un eveniment te găsește la fața locului, tu devii martor ocular. Când îl transmiți la Realitate TV, martor ocular devine o țară întreagă. Oricând trăiești emoția unei știri la prima vedere, arată-ne atașamentul tău și ai grijă să conțină poza sau filmul evenimentului. Oricând știi un fapt brut, pune-l pe net sau sună-ne și spune-ne. Fii martor ocular. Surprinde când, transmite oricând. Un angajat în relatarea faptelor poate schimba multe, dar un public angajat poate schimba totul. Realitatea de la ora 18. Jurnalul celor mai importante evenimente ale zilei. Bună seara, bun găsit la ediția specială. Doamnelor și domnilor, a avut astăzi un adevărat maraton. De dimineață a fost la parchet să depună plângeri penale împotriva adversarilor politici, apoi s-a dus la comisia de anchetă pentru a-i privi drept în ochi atunci când i-a anunțat că îi recuză, este exprimarea dumneaei, la prânz conferință de presă, după amiază ședință de guvern, iar în această seară este invitatul meu la ediție specială, ministrul turismului, doamna Elena Udrea. Bună seara, doamnă, bine ați venit! Alături de noi și le mulțumesc pentru asta, jurnaliștii Corina Drăgotescu și Bogdan Chireac. Bună seara ambilor! Doamna ministru, trebuie să fac o precizare de la bun început, ca să știți și dumneavoastră și telespectatorii care este scopul pentru care v-am invitat în această seară. Și vă asigur că nu este acela de a vă oferi încă o tribună pentru răfuiala cu adversarii politici. Scopul pentru care v-am invitat este să lămurim chestiunile de fond legate de acuzațiile care vi se aduc. Și trebuie să vă spun că după vreo 11 ani de presă în care am făcut câteva anchete și am citit altele și mai importante făcute de colegii mei, împărtășesc sentimentul că în contractele pe care le-ați făcut sunt lucruri cu iz de aranjament și de asemenea cred că am identificat neadevăruri în lucrurile afirmate de dumneavoastră sau de minister în această perioadă. Ca atare, partea politică o să o lăsăm pentru partea a doua a emisiunii, însă pentru că v-ați identificat chiar dumneavoastră ca o țintă în campania electorală împotriva președintelui, o să discutăm și despre vulnerabilitățile președintelui, pentru că numai departe de această seară a apărut un nou subiect care ar putea fi o vulnerabilitate pentru dumnealui. Probabil că telespectatorii au văzut deja în jurnalul orei 21, ziarul Bursa publică un articol potrivit căruia la o lună după ce CSAT a discutat planul de înzestrare a armatei, fratele președintelui, domnul Mircea Băsescu, intră într-o firmă care avea obiect de activitate turism, iată ce coincidență, și care se transformă în apărare și consultanță în industria de apărare, adică Defense Security and Intelligence Co. Firmă în care figura fica unui domn activ pe piața de armament. Iese fica, intră domnul Mircea Băsescu cu 30% din acțiuni, alături de doi oameni de afaceri din această zonă, domnul Oiță, cărui fică era în firmă, și domnul Geamănul, și încă două personaje importante, cu câte 5% de această dată. Președintele Romar, domnul Cazacu, și locțuitorul departamentului de armament din Ministerul Apărării, tot cu 5%. Cum vi se pare la prima lectură, să spun așa, doamna Udrea? Presupun că mă întrebați în calitate de ministru al turismului cum mi se pare că o firmă cu amplitate de turism își schimbă obiectul de activitate. Consilier la Cotroceni. Doamna Stancu, dumneavoastră spuneți că aici nu este o tribună pentru răfuieli politice. Sigur, în fiecare seară asta se întâmplă, vin politicieni să răfuiesc dumneavoastră în emisiune. Eu vin prima dată și vă mulțumesc că m-ați invitat, am putut să vin. Altă dată, când m-ați invitat, nu am putut să vin. Dacă vreți să comentăm știri din presă, eu una sunt sătură de câte știri apar despre mine. Chiar mâine am 10 de pagini dedicate
Doamne, nu sunt date turismului. False, sunt datele la Registrul Comerțului. Bun, din ce înțeleg că sunt există exact o societate despre... comercială în care a intrat, din ce spuneți noastră și din datele pe care spuneți că le-au prezentat de la registru, în care fratele domnului președinte a intrat în această firmă. Ce vreți să comentezi? S-a întâmplat ceva ilegal ca să spun? Fratele președintelui? Da, îl cunosc, sigur. Și îl vedeți ca o persoană de anvergură? Nu, îl cunosc din vedere, stați puțin, nu, nu am o relație de-aia v-am întrebat, că îl cunoașteți ca persoană. Dar n-aș vrea să fac niciun fel de apreciere, nici asupra dânsului, nici asupra cuiva. Nu, nu, stați un pic, stați o secundă. Eu nu cred că suntem aici ca să găsim vinovăția nimănui. Eu cred că suntem aici să discutăm evenimentele unei zile care se încheie și care ne-a lăsat bulversați pe toți. Pe de o parte, prin prestația dumneavoastră de astăzi de la comisie, pe de altă parte, prin această știre de ultimă oră, pentru că ai impresia că nu se mai termină. Bun, și pe mine m-a bulversat știrea, nici știrea ultima, nici că am fost atunci la comisie. Eu sunt o persoană care n-ați fost la comisie. Nu m-a bulversat faptul că am fost bulversat. La comisie. Da, că n-ați fost de partea cealaltă, să vă vedeți prestația. Normal că nu v-a bulversat. Dumneavoastră erați încinsă cu adrenalina sus pentru că trebuia să vă duceți răfuia la politică. Deci nu îl cunoașteți pe fratele președintelui ca persoană. Știu din vedere și nu văd de ce ar trebui să emitem aici păreri despre o persoană, fie aș fratele președintelui. Doamne, strig legal, dar nu cam mare subiect. Saltul, iertați-mă, de la fabrica de înghețată până la afacerile cu armament? Nu, asta ce faceți? În proces de intenție? S-a întâmplat ceva? Spuneți-mi care este fapta ca să o poți judeca. Sunt avocat, sunt jurist. Doamne, când intri, îți faci firmă pe zona asta, bănuiesc că vrei să obții niște contracte. Bun. Și cu cine poți să le obții? A obținut un contract ca să-l discutăm. Dacă da, care credeți că a fost scopul? A vrut doar să-și facă de ce nu ați întrebat pe domnul Băsescu? Am încercat să știți și colegii mei tot fac asta de câteva ore. Înțeleg că domnul Băsescu trebuie să întrebăm pe doamna Udrea. Nu-l cunoaște pe fratele domnului președinte Băsescu, nu știe nimic despre afaceri. Am spus acestuia, că îl cunosc, dar de ce ar trebui să știu? Spus că nu-l cunoașteți. Stați un pic că nu mai înțeleg, îl cunoaște sau nu-l cunoașteți. Am spus că îl cunosc, așa cum probabil știți dumneavoastră. Nu, eu nu am văzut în viața mea, nici măcar din vedere. Deci, dar faptul că președintele Romarm, doamnă, și că locțitorul departamentului de armament din Ministerul Apărării fac parte într-o asemenea firmă, vi se pare la fel de benign? Stancu, dacă o să am documente în față și eu o să, studiindu-le, o să constat că ceva e în regulă, promit să vă spun. M-ați adus la emisia dumneavoastră să vorbim despre turism și contractele ministerului și în 5 minute am vorbit de o poveste pe care nu ce să fac cunosc. Dacă izbucnesc și astfel de subiecte, dar îmi permit... Stați un pic, revin. Nu cred că doamna Udrea poate să știe. Dacă nu îl cunoaște pe fratele președintelui, cu atât mai puțin poate să știe în ce măsură are... Nu știu, capacitatea necesară de a intra într-o astfel de afacere de proporții, după cum scrie ziarul Bursa sau nu. Dar putem să discutăm, evident, ca niște oameni. Doamne, este un om politic în devenire. Noi suntem niște asta ziariști mai devreme. Permanent în devenire, pentru că permanent evenimentele ne arată că se întâmplă lucruri noi care ne surprind în continuare. Deci discutăm ca niște oameni adunați aici să încercăm să facem o analiză. Mie nu mi se pare normal. Deci discutăm, doamna Udrea, dacă vreți discutăm, dacă nu vorbesc cu Bogdan. Bogdan Chiriac, mie nu mi se pare normal ca președintele României în momentul de față să fie târât într-un scandal generat de prezența fratelui său într-o firmă de armament, în condițiile în care până acum ni s-a spus că există conflicte de interese, dacă cineva din familie se bagă într-o astfel de afacere și, evident, în condițiile în care președintele este... Cine vreau de scoapă? Apropo de scandal... Aici e problema, că în rest să facă domne afaceri și cu înghețată, și cu ce face doamna Udrea, și cu fiecare să facă ce vrea, că toată lumea fură în țara asta. Am fost deconectat, da, mă rog, și o impresie care nu toată lumea fură. Cine poate fură? Sau... Cine poate fură, da. Evident. Cine poate fură mult, cine nu. Cred că vă referiți și la cei care lucrează în presă, doamna Drăgătescu, da? Ca să fie și mă refer la toată lumea în țara asta. Eu așa am zis, toată lumea în țara asta și dacă dumneavoastră știți de presă, spuneți-ne că noi așa cum știm de dumneavoastră și spunem... Dacă spuneți toată lumea, presupun că vă referiți toată lumea. Bănuiesc că ar fi fost și în presă cei care fură. Nu știu, dacă dumneavoastră știți, spuneți-i. Adică nu lăsați, nu fiți un om politic pe jumătate. Dacă dumneavoastră știți oameni care fură din politică, spuneți-le numele. Nu lăsați nici noastră afirmațiile pe jumătate. Doamna Udrea, și eu știu oameni din politică care au averi absolut fabuloase. Și pe care știți că sigur că le-au furat. Nu știu, spun ce a scris presa, spun că au fost râs pe la parchet, spun eu, nu spun că au furat, dar impresia generală, că știți cum e, lumea spune de dumneavoastră că sunteți blondă. Ca impresie generală, dumneavoastră nu sunteți blondă peorativ. Nu sunteți peorativ vorbind. Peorativ nu sunteți. De multe ori impresia generală dar este impresia generală este greșită. Dar asta este impresia, că toată lumea în țara asta fură. Că sunteți noastră, că sunt eu, că e Bogdan, că e Oana, că e domnul de la cameră. Asta e impresia. Tocmai de-aia, cred că n-ar trebui să o alimentăm. Domnilor, deci nu vreau să vă întrerup. Nu vreau să vă întrerup. Atât încercam să spun telespectatorilor. Și dumneavoastră, de ce nu? Jumătate de oră am fost deconectat în această seară de la televiziune. El am avut telefonul la mine. Și a apărut un scandal nou.
E un scandal, domnule Chiriac? Păi, deja ați ridicat miza. Noi vorbeam moment, aici de niște semne de în întrebare. În acest de... moment, dumneavoastră ați făcut, așa ați început. Și presupun că aveți informații, că vă cunosc, sunteți un jurnalist responsabil. Ați început până a spune că la o săptămână după ce s-a desfășurat ședința CSAT în care s-a hotărât... Ce s-a hotărât? S-a nu discutat știm planul de înzestrare a armatei. Deci s-a discutat planul de înzestrare al armatei, fratele președintelui intră acționar într-o firmă de armament. Nu, era acționar într-o firmă de armament. A intrat, a ieșit fica domnuleța, a intrat Mircea Bătrân. A intrat, e proaspăt, intrat în... N-a ieșit, a intrat. Bun, care-i mai departe miza? Deci... Care-i planul de... Dar poate că... de ce o fi intrat în această firmă, domnule Chiriac? Ce credeți poate dumneavoastră? Poate vrea să exporte armament în Irak, că e o piață bună. Și-l ajută numele Băsescu, așa cum a ajutat-o și pe numele și pe fata. Pot să vă dau, ca să nu speculăm inutil, să vă dau o explicație. Doamna Stancu. Chiar a partenerului dumnealui de afaceri în această firmă, prin fica dumnealui de 22 de ani, iată jucător pe piața de armament, chiar președintele Romarm, domnul Aurel Cazacu, și citez. Întreabă reporterul, dar numele lui Mircea Băsescu era o garanție pentru această afacere? Și răspunde domnul Aurel Cazacu, este o garanție, foarte bine. Vine o mare firmă și zice, domnule, vreau să ajung la undeva, la Cotroceni. Ok, dânsul Mircea Băsescu are ocazia să-l ducă acolo, da? Pentru asta ne va fi bine. E, de-abia acum începeți să aveți o știre, doamna asta. Deci, acest gen de declarație, dacă l-a dat domnul Cazacu... Dacă a existat declarația. Dacă domnul Cazacu, doamne, a făcut o asemenea declarație, în acest moment, dânsul ce ne spune? Că a înființat o firmă pentru trafic de influență. Despre asta e vorba. Asta încercam și eu să spun mai devreme. Că acești domni care au înființat firma sunt de meserie. Mă rog, asta le este meseria. Dar de-aia întrebam pe doamna Udrea, dar nu s-a lăsat, n-a vrut să-mi spun dacă îl cunoaște sau nu. Are domnul Mircea Băsescu capacitatea de a desfășura o asemenea activitate sau este băgat, târât, împins, cum vreți noastră, dus de bunăvoie, silit de cineva, acolo doar pentru a-i se folosi numele președintelui Traian Băsescu? Și în ce măsură Traian Băsescu știe lucrul ăsta și îl acceptă? Era posibil, doamna Drăgătescu, să nu știe? Eu zic că știe, nu știu, am și o soră și știm cam tot ce se întâmplă în legătură cu una cu cealaltă. Bănuiesc că în familie știi ce se întâmplă când fratele vrea să se bage într-o afacere de armament. Și credeți ce-i că cu serviciul de informații al armatei, condus armata de ministru PDL, cu servicii de informație care îi raportează președintelui de cel puțin două ori pe zi, era posibil ca președintele Romar, ca locțiitorul șefului departamentului armament din Ministerul Apărării și fratele președintelui să facă o firmă și președintele să nu știe? Nu știu, că nu știu cum funcționează serviciile. Doamna Udrea, cred că are rapoarte de la serviciu. Că au făcut o firmă, presupun că nu e nimic grav. Dacă ar fi făcut eventual vreun contract cu sprijinul eventual al președintelui, atunci puteam vorbi de vreun conflict de interese. Deocamdată înțeleg că s-a făcut o firmă. Și noi trebuie să venim aici să dăm cu părerea oare ce au avut oamenii în minte când au făcut firma. Dar contractele astea ajung în CSAT? Adică, eu nu știu, cred că nu. Deci ajung... dacă mă întrebați, nu mă pricep, nu sunt membru al CSAT. Dar nu, dar oricum știți mai mult decât noi, că sunteți pe acolo. Ca să vă spun, că contractele acestea care vizează armamentul, nu știu, pentru ce s-a înființat firma asta, pentru export de armamente, nu știu pentru ce. Domnul Chiriac, poate știți dumneavoastră ce fel de contracte. Eu aștept, noi date. Ați văzut că în acest moment nu m-am pronunțat, pot doar să vă semnalez faptul că în Afganistan a avut loc alegeri prezidențiale astăzi, așa, și Afganistanul, din nefericire, rămâne o piață pentru desfacerea de arme. Iată o posibilă... Până acum puteam să cred că domnul Mircea Băsescu va exporta arme în Afganistan, e o piață bună, așa. Din ce spune doamna Stancu, citându-l pe domnul Cazacu, care a dat această declarație, te duci în altă direcție, pentru aici un post de televiziune. Să-i dau, deci este cu voce, cu figură. Beneficiu îndoielii. Deci trebuie văzut dacă declarația a fost sau nu într-adevăr dată. Dacă domnul Cazacu a făcut această declarație, are o problemă. Și de altfel, dânsul cred că are o problemă din momentul în care, fiind director la o instituție, o regie autonomă, este Romarmo, după câte știu eu, în domeniu, are acțiuni la o firmă care acționează pe același domeniu. Dânsul putea să intre acționar, mă gândesc la o fabrică de înghețată, de exemplu. Eu am înțeles că până acum firma Dar Turism a făcut. Deci, eventual, a fost, în Afganistan, s-a terminat și a schimbat, a fost omorât aceea, s-a schimbat obiectul de activitate. Ceea ce rămâne este, cum spuneam, impresia generală. Nu contează până la urmă dacă va exporta armamente, va importa, le va asambla ca pe Lego. Contează ideea că fratele președintelui Traian Băsescu
este într-o firmă care se ocupă de armamente, înțeleg că în zona asta se vehiculează sume foarte mari, ceea ce va alimenta probabil lupta, contractele cu armata, bani foarte mulți, ceea ce va alimenta lupta pe toate planurile. Domnul Sau Cazda? Poate președintele Traian Băsescu nu mai candidează și nu-i pasă în aceste condiții, pasă doar ca familia să o ducă bine. Iată un aspect, pentru că urma să întreb după ce făceam precizarea că domnul Cazacu este chiar acela care a negociat vestita afacerea fregatelor. Urma să întreb Corina Drăgotescu dacă, întrebare pusă și mai devreme, dacă fratele domnului Băsescu este o vulnerabilitate pentru dumnealui în această campanie electorală. Este, bineînțeles că este, dar v-am spus și fata cea mică a președintului a fost și este o vulnerabilitate, dar îl vedeți pe președinte mai vulnerabil acum? Eu îl văd mai agresiv pe măsură ce nouă ni se pare că devine mai vulnerabil, președintele devine tot mai agresiv. Este exact ca o balanță. În timp ce pui pe un taler un element care poate fi vulnerabil, doamna Udrea, cine a fost elementul vulnerabil al președintelui Traian Băsescu? Vi s-a părut că l-a doborât pe președintele Traian Băsescu, ați doamna Udrea? Ați timpul trecut. Da, nu pentru că doamna Udrea se manifestă acum ca un om politic. Mă rog, poți să fii, eu nu sunt de acord cum s-a prezentat azi în Parlament, dar poți să fii de acord cu el sau poți să nu fii de acord. Însă nu cred că va mai fi foarte mult timp agățată de Traian Băsescu, că înseamnă să-și termine cariera politică în momentul în care Traian Băsescu se urcă pe vapor și pleacă de la Cotroceni pe bărbuța. Eu am un argument științific la ce spune Corina Drăgătescu. Conform sondajelor făcute de Metromedia Transilvania, e pe locul 2, după Cristian Diaconescu, la cel mai iubit ministru, și este pe locul întâi la cel mai antipatizat ministru. Deci e și cel mai iubit și cel mai antipatizat. Ceea ce înseamnă că este un om politic consolidat. Și cum le primiți, doamna Udrea? Ce înseamnă pentru noastră că sunteți pe locul 1 la cel mai antipatic și pe locul 2 la cel mai iubit? Dacă aș trece pe locul 2 și la cel mai antipatic, ar fi ceva mai bine. Așa, discutând, e bine, pentru că înseamnă că e o persoană vie. Da, doamne, Udrea, vă întreb și acum. E consolidată politic. Da, e vie. Are și elemente pozitive și negative. Dar spuneți și mie de ce v-ați rățuit astăzi la oamenii așa. Da, că v-ați dus la colegii dumneavoastră și v-ați rățuit. Rățuit înseamnă să ai un ton foarte agresiv, pe o tonalitate extrem de înaltă și foarte, foarte, foarte agresiv. Asta înseamnă, fără să dai drept la replică. Până la urmă, eu am ales să merg în fața acestei comisii din respect față de Parlament, de Constituție. Da, ați vorbit de un Parlament gol. Dacă ar putea să fie un Parlament fără colegii aceia dumneavoastră, că sunteți parlamentari și dumneavoastră. Eu, cel puțin, m-am referit la cei care apar în înregistrarea dată de mass media, din care reiese în mod evident că oamenii aceia au un proiect. Fac un complot împotriva Elenei Udrea, încercând să-i fabrice un dosar penal pentru fapte care nu există. Noastră. Nu, ca dovadă că nu m-a speriat, a fost că eu am avut curajul să merg în această comisie, să-i privesc în față, să-i anunț că le-am depus plângeri penale pentru infracțiunile pe care le-au săvârșit. Dar e ca și când te duci în familie și ai spune... Dar nu este familia mea, domnul este Orban, familia... sunt doamna Săfără. Da, dar este familia Parlamentului, din care noastră acum... Știți că membrii familiei mele... Nu, doamnă, raportul este, atenție, exact invers. Sunteți subordonată, dacă vreți, activității Parlamentului, controlului Parlamentului. Dar o să discutăm relația cu colegii nu mi s-a părut absolut deloc normală și pentru un om politic, Corina Drăgotescu. Poate n-am înțeles eu. O să discutăm această parte tensionată în curând, în partea a doua a emisiunii, pentru că sunt convinsă că imediat ni s-ar încinge telefonul, ar începe să sune impricinații din comisia de anchetă și vă spuneam că nu vreau să transform și această emisiune într-o răfuială politică. Noua ministru, sunt trei lucruri cel puțin pe care aș vrea să le discut în această seară, pentru că mi se par din categoria amintită la început. Suspecte de aranjament sau de neadevăr spus de dumneavoastră și de ministerul pe care îl conduceți. Și primul dintre ele este chiar că nu putem să fim inchiziție la doamna Udrea. Nu sunt inchiziție, eu vreau să lămuresc Corina Drăgotescu niște lucruri care țin de bani. Eu cred că dacă așteptăm public să ne lămurească, eu cred că așteptăm degeaba. Este datoare, bănuiesc că pentru depinde public, dacă nu pentru comisia de anchetă, bănuiesc că pentru e mai abilă decât noi. Sunt foarte simple, Corina Drăgotescu. Chiar pot să vă spun că sunt lucruri cum ar fi procedurile pentru care orice minister are oameni calificați, oameni doamna care ministru, de carieră, nu am competența în această materie. Și fac, așa că sper să nu ne duceți într-o zonă unde să țineți cu tot neam să fie neclar. Dar pe oamenii aia din minister, doamna Udrea, de ce i-ați spus să facă plângere penală? Nu ați înțeleg, aveți o luptă politică, dar ei acolo... Doamna Drăgotescu, am făcut eu plângeri penale în nume personal. Și pentru acuzațiile aduse ministerului atunci când s-a spus ministerul a încălcat legea,
ministerul, prin reprezentantul său, ministrul Înăutra, a făcut o plângere pentru calomnie. A, deci nu personalul, pentru că... Dar ați anunțat, doamna ministru, că și angajații, Corina Drăgătescu, are dreptate. Ați anunțat că și angajații vor face plângeri penale în contriva. Nu, am spus asta. Am spus doar că angajații, după ce au ascultat și ei ca orice cetățean al acestei țări, înregistrările în care membrii comisiei puneau la cale să-i șantajeze, să-i amenințe, să-i sperie cu pierderea libertății, să-l asculte telefoanele... Înregistrări ilegale, doamna ministru. Sigur. Doamna, care nu v-au dat niciun fior pe șira spinării, faptul că Parlamentul României se înregistrează ilegal va lăsa trece. Deci pe mine, întâi de toate, m-a înfiorat ce am auzit acolo. Doamna asta, că e vorba de mine, nu e vorba de dumneavoastră. Poate dumneavoastră nu v-a înfiorat ce ați auzit. Fiind vorba de mine, fiind vorba de faptul că niște oameni folosesc instituția Parlamentului și instituția Comisiei Parlamentare de Anchetă ca să facă dosar penal unui ministru, să-mi facă mie dosar penal, m-a înfiorat. Doamna ministru, tare. Cu tot respectul, indiferent ce aș putea să aș fi putut să aud, dacă aș auzi astăzi că mâine un procuror are comandă de la un politician important din țara asta, să zicem, să mâncene un dosar penal, nu m-ar liniști, nu m-ar neliniști mai mult decât să-mi dau seama că a fost interceptat și că subiectul dar ăsta este interceptat motiv, și că eu aș putea fi sub supravegherea serviciilor, Stancu, nu e în regulă. Gândim că poate suntem sub supravegherea cu Ivan, nu? Avem această... Sunteți liniștită la ideea că suntem sub supravegherea? Nu, toți ne gândim, constat că în ultima perioadă, toți ne gândim că suntem interceptați de nu știu cine. Și eu constat că de multe ori vorbim foarte tare pe terasele restaurantelor, vorbim neatenți în săli în care toată lumea poate intra cu un reportofon. Dar, dincolo de asta, dacă membrii comisiei se simt lezați sau simt că s-a comis o ilegalitate împotriva lor, au și ei, ca și mine, posibilitatea să se adreseze. Doamna, când președintele României s-a înregistrat... Am fost în spital și n-am putut să zic nimic legat de povestea asta cu interceptările. Mie nu mi se pare anormal faptul că niște discuții de la o comisie au apărut și au fost date publicității. Nu mi se pare nimic anormal, pentru că și PDL-ul, când a apărut proiectul de lege privind comunitatea de informații al PNL-ului, s-a bucurat foarte tare. Și Alianța, da, când au apărut stenogramele acelea, s-a bucurat. Și nu știu care partid, când au apărut discuții, astea apar, e normal să apar, e anormal ca discuțiile din această comisie să se poarte în felul ăsta, este anormal ca discuțiile să fie secrete, ar trebui să fie publice, pentru că e vorba, în primul rând, de informarea cetățeanului. Și nu cred că este așa o dramă faptul că ele au fost făcute, au fost date publicității. Ceea ce constatăm este nivelul absolut jos al, foarte, foarte jos al discuțiilor, incapacitatea de a își organiza propria muncă, parlamentarii care au un regulament, dar nu sunt în stare să vadă pe cine audiază, de ce audiază, cum audiază. Poate doamna este vinovată, poate nu e vinovată, asta nu este treaba Parlamentului. Treaba Parlamentului este să investigheze, să facă un raport, să-l pună la ușa parchetului cu dedicație pentru doamna Udrea și pentru parchet. Dar nici asta nu justifică, doamna Udrea, atitudinea, vă spun, a fost extrem de deranjantă atitudinea noastră, aproape țâfnoasă astăzi în fața colegilor. Rămân la părerea, sunt aleșului nominal ca și dumneavoastră, vor fi colegii noastre de parlament când nu veți mai fi ministru, că nu o să fiți o veșnicie ministru, că la un moment dat se va termina, adică se termină. Corina Drăgătescu, eu față de această comisie am avut și am o atitudine absolut în cadrul legal, nu m-am pronunțat public, nu am acuzat de nimic. Pur și simplu, din când în când am mai intervenit pe la o doamna Oana Stancu și am mai corectat niște lucruri pe mai care făcut ei mincinoși. Le spun, pentru că mint, vin și spun, nu au voie nici asta să facă, ei lucrează într-o instituție. Când lucrezi într-o instituție și faci o anchetă asupra unui minister, nu asupra unui ministru, cum fac ei, nu ai voie să ieși pe parcursul cercetării, să începi să faci acuzații de natură penală. A încălcat legea. Crezi că e vreo asemănare între dumneavoastră și Adrian Năstase și cazul Adrian Năstase? Adică nu vorbesc de termopane, nu vorbesc de... Doamna Drăgătescu, este o mare diferență. Doamna Adrian Năstase a fost anchetat de DNA, da, comisia a fost mai înainte. DNA-ul a cerut începerea urmăririi penale și tot Parlamentul, adică PNL și PSD din Parlament, s-au tot opus vreme de 5 ani de zile. Vorbim de o instituție a statului care are aceste atribuții de a face dosare penale, de a demara urmăriri penale. Comisia de anchetă parlamentară nu face dosare penale prin atribuțiile ei. Nu face, bineînțeles că nu face, o tâmpenie, nu face așa ceva. Lăsați-l, vă rog, pe Adrian Năstase, că e deja supra-saturată presa de cazul său. E o comisie parlamentară și într-un caz și în celălalt. E interesant că ați spus că mint.
cei care vă acuză pe dumneavoastră, ați acuzat câțiva dintre ei în... se pricep la ce spun. Chiar zilele acestea, pe unul dintre ei, chiar luni seară în această emisiune, mă refer la acuzația pe care vă aducea Alecu Racoviceanu, și anume că banii pe care i-ați dat în contractul cu Eurosport și ați anunțat chiar dumneavoastră, chiar aici în emisiune, prin telefon erați, că toate clipurile s-au dus către Eurosport, Alecu Racoviceanu susținea atunci că s-au dus o parte și către un alt post aflat pe locul 18. Mi-ați adus contract. M-am adus contract. Eu vă citesc tot din dumneavoastră, doamnă, după care cred că îmi răspundeți cu contractul. Un comunicat, doamna Stancu. Doamna Udrea are parafa Ministerului Turismului 14 iulie 2009. Sigur. Dumneavoastră îmi spuneți unde e minciuna și când. Ministerul Turismului a încheiat procedura de achiziție publică a serviciilor pentru realizarea campaniei de publicitate pe piața internațională și spuneți așa. În urma parcurgerii etapelor legale, Ministerul Turismului va achiziționa serviciile de difuzare a 550 de spoturi pe Eurosport și a 475 de spoturi pe Eurosport 2. Apoi o campanie de sponsorship pe canalul Eurosport de 325 de billboard-uri de 6 secunde și o campanie de difuzare pe internet a 9 milioane de bannere. A mințit Alecu Racoviceanu sau ați mințit dumneavoastră? Doamna, domnul Alecu Racoviceanu, dacă era un jurnalist de bună credință și profesionist, ne întreba, nu făcea afirmații. V-a întrebat, doamnă, și i-ați dat răspunsul... Eu cred că... Doamna Oana Stancu, i-ați dat răspunsul astăzi, 19.08.2009, referitor la solicitarea noastră, îi spuneți adevărat. Păi, la data astăzi, când a făcut, afirmația... Doamnă, la data când a făcut afirmația, nu avea răspunsul la noastră, dar avea acest comunicat. Sau de documente. Comunicatul este pe 14.07, contractul s-a finalizat pe 14.07. Comunicatul, probabil că cei de la comunicare nu au așteptat finalizarea negocierilor, în urma finalizării negocierilor, pe cât toate spuneți că s-a dat comunicatul și pe cât s-a făcut contractul? Cred că pe 14.07, din câte am văzut, comunicatul e pe 14, și contractul? Și negocierea s-a terminat pe 14 de asemenea. Probabil că cei Bun. De la comunicare... Deci în acea zi, dumneavoastră, ați încheiat negocierile și ați dat acest comunicat. Dumneavoastră vorbiți de un comunicat, eu vorbesc de un document. Ăsta e documentul. Păi, înseamnă că aveți angajați incompetenți pe care trebuie să-i dați afară și dumneavoastră să veniți să ne știți, doamne, precizați. Dumneavoastră, director la comunicare, doamnă, jur că nu sunt deloc pe interesată, vă mulțumesc păi, pentru ofertă. Știți că nimeni nu e interesat să vină la Ministerul Turismului, salarii mici și a foarte mare stres. Deci, și șefă cu personalitate. Contractul, asta cred că tolerează cel mai ușor. Eu știu că e cel mai greu. Contractul este acesta. Faptul că un comunicat a plecat probabil mai devreme și au dat oferta și nu au așteptat negocierea finală, este cel mult o eroare a directorului de comunicare. Aceasta este oferta. Dacă domnul Alecu Racoviceanu ne întreba pe noi, i-am fi spus. Mai e o variantă, Corina Drăgotescu. Domnule Chirac, este și varianta ridicată de cei eu de la Guardianul. Eu nu mă pronunț pentru că o să ne prindem urechile. Ce... Doamna Udrea a venit cu dosarul și noi numai stăm o clipă să finalizez, Corina Drăgotescu. Vedem ce cei de la Guardianul au publicat pe parcursul acestei luni și informații legate de modificarea caietului de sarcini de 3 ori. Acum se întreabă acela ziar Guardianul. Nu cumva și acest comunicat, chiar în ziua în care se încheie negociere, se face acel document pe care îl arată doamna Udrea. Nu cumva asta arată că sunt modificate documentele de la Ministerul Turismului pe parcurs? Doamne, pentru că acest comunicat n-a fost dezmințit, vă rog să faceți asta. Aveți și anexele, că înțeleg că... Da, am tot, am tot aici. Le-ați pus și pe site, că nu, este reproșul apucat. Pe care vi l-au... la comisie l-a primit. Deci, nu există nicio obligație să pune cineva vreun contract pe site. Noi, Ministerul Turismului, singurul minister care a făcut lucrul acesta, a luat decizia undeva în luna iunie, pentru că nu mai făceam față să tot răspundem la atâtea întrebări din partea presei și a instituțiilor, anumitor instituții, ONG-uri, de fapt, am luat decizia să punem contractele pe site în ordinea în care s-arăta interesul presei pentru ele. Acum ni se face o vină că nu sunt toate hârtile pe site. Nu, nu avem nicio obligație. Am pus cele care au suscitat un interes mai mare. Mâine va apărea pe site Eurosportul. Încă o dată. Nu e legea cu informațiile publice? Dacă ne întreabă cineva. Deci noi răspundem pe 544, am tot răspuns, mai că răspundeam deci în fiecare la solicitare, zi, așa nu veniți înaintea solicitării. Exact, și l-am pus pe site, dar suntem singurul minister care face lucrul acesta. Vreau referitor la faptul că am fi modificat oferta. Niciodată, caietul de sarcini. Am precizat și am spus domnului Alecu Racoviceanu chiar în direct. S-au făcut la caietul de sarcini precizări. Ordonanța 34 spune că se pot face precizări la cererea ofertanților sau la autorității contractante până cu 6 zile înainte de deschiderea ofertelor. N-am încadrat în termenele legale și am făcut precizări. Una dintre ele era, în loc de contact, s-a scris contract. Pentru că din eroare se scrisese contact, spre exemplu. Deci, doamna, vă las toate documentele. Așa cum v-am spus, toate cele 1025 de spoturi se dau pe Eurosport 1, nu cred că există 1 și 2, Eurosport
Doi există. Unul nu există pe Eurosport, după negociere, pentru că procedura prin care s-a achiziționat este negociere cu publicare prealabilă a unui anunț de participare. Iertați-mă, nu vreau să fiu tensionată sau să vă tensionez în această seară. Dar nu este credibil. A fost licitație sau a fost o negociere? Nu, este o procedură prevăzută de ordonanța 34, se numește negociere cu publicare prealabilă a unui anunț de participare. Și asta ce înseamnă? Că negociem... E o procedură pe ordonanța 34. Păi nu, dar ce înseamnă? Spuneți-mi și mie, că nu știu, v-am zis, sunt în urechile. Haideți să vă spun numai... Ce e negociere? Negociem noi doi și noastră ne asistați? Sau negociem în trei? Acest contract sau licitație? Care dă mai mult? Această ofertă a fost publicată pe jurnalul Uniunii Europene. M-am întrebat ce e negociere. Și s-a fost ridicată pe SAP. Este o procedură, doamna Cunea Drăgătescu. În ce constă, doamna, că sunt ministru? În ce constă? Stați o secundă, nu sunt director de achiziții. Păi dar nu întrebați, deci... eu ca fraiera, întreb și eu, domne, dar aceasta ce e? Asta nu întrebați? Doamna Cunea Drăgătescu, este o procedură prevăzută de ordonanța 34. Am un director de achiziții care asta face, asta e meseria lui. Eu sunt ministru, treaba mea este să mă asigur că îi respectă legea. Nu este să învăț eu toate procedurile. A, deci nu știu dacă este o negociere directă între două părți, dacă este, nu știu. Acum îmi imaginez dacă că dacă vrei să dai publicitate pe Eurosport... Oricine se poate înscrie la această procedură. Adică oricine se poate înscrie. Îmi imaginez că dacă vrei să dai publicitate pe Eurosport, n-ai cum să faci o licitație pentru a da publicitate pe Eurosport. Dacă vrei să dai publicitate la realitatea... Nu știu, pe un canal de sport, bănuiesc că nu păi poți să zici de la început. Dau... De sport. Domnule Chirac, da. Dar dacă vrei să dai publicitate pe Eurosport 1 și negociezi cu Eurosport 1 la un tarif 550 de spoturi și cu Eurosport 2 aflat pe locul 18, încă 475 de spoturi, la alt tarif, că e pe locul 18, după care Eurosport zice la aceiași bani ți le iau pe toate și ți le dau pe Eurosport 1, doamna, păi și foarte frumos. Nu era nimic ilegal nici dacă rămânea așa. Nu, doamnă, Croația doar are, necredibil. Croația are și Eurosport 1 și Eurosport 2 și... Da, doamna Audra, din perspectiva business-ului este necredibil. Asta vă spun, dacă ați negociat și ați anunțat aici... Deci noastră spuneți că nu e credibil. Până la ce faceți? Ne condamnați că prin negociere am luat spoturile pe Eurosport 1? Doamnă, în aceea negociere, că așa pe foamea asta cred că de oricine. Ce le-ați dat în schimb? Că trebuie să obțină un avantaj. Eu vorbesc din perspectiva pieței. Dacă noi două ne înțelegem acum, eu am o firmă de, nu știu, vând mere în piață și vă vând la un preț mere de foarte bună calitate și la un preț mere de proastă calitate, nu mai de plăcintă bune. Dumneavoastră, după aceea, am dat aceiași bani și vă conving să-mi vindeți merele așa. Eu trebuie să mă întreb, dar ce ați după aceea sunt prost de mine ați vândut așa? După aceea nu, sunt prost să vă dau. După aceea sunt prost să vă dau toate merele la același poate, preț sau dumneavoastră să le cumpărați, deși unele au bube. Poate au făcut o ofertă mai avantajoasă pentru ei ca să poată pură să are ducă din ea. Poate au făcut asta. Cum i-ați convins să vă ia toate clipurile pe Eurosport? Nu am negociat eu, au negociat directorii din minister. Nu mă ocup eu cu așa ceva. Doamna ministru, haideți deci, să nu dumneavoastră, intrăm într-o eu zonă. Spun așa, sunt deci convinsă că aveți răspunsurile. Doamna Stancu, ministerul are o singură grijă, sau eu ca ministru am o singură grijă, ca tot ceea ce facem noi să coste cât mai puțin. Oamenii ministerului, cei care au participat la negociere, au reușit, nu știu cum i-au convins, treaba lor, dar eventual întrebați Eurosportul de ce a ajuns la această soluție. Aici scrie așa, iertați-mă, ministerul a încheiat procedura de achiziție. A încheiat-o. Ce s-a petrecut rog, după acest suflet, moment? Nu mai citiți dintr-un comunicat. Doamnă, n-am din ce să citesc. Păi vă citiți nu este credibil. Documente. Nu citesc din articol, vă citesc din comunicatul dat de ministerul. Scrie aici, ministerul turismului, nu l-ați scos de pe site, nu l-ați negat, nu l-ați dezmințit, n-ați dat pe nimeni afară. Este o eroare. Nici nu dau pe nimeni afară, că nu se angajează nimeni. Doamnă, eroarea ați spus că e și semnătura pe declarația de avere. Mi-e teamă că noi aici de față, nu știu, că văd că și Corina Drăgătescu se uită la mine. Nu înțelegem exact despre ce este vorba. Da, păi telespectatorii. Da, și nu... Deci până la urmă despre ce acuzăm? Despre... Că s-a dat un preț prea mic la Eurosport? Nu, domnule Chirea, că nu e clar. Că e suspect. Că nu e clar. Că e păi doamna Udrea spune că vă dă un document. Mulți. Inițial ați avut un comunicat care, despre care dânsa spune că nu mai e valabil. Are acum un document, nu, valabil ștampilat, absolut, în care spune că toate spoturile sunt date. Domnule Chirea, așa ștergem tot. Doamna Stancu, credeți că o facem să ne spunem în seara asta că ceva în neregulă? Dacă îmi dați voie. Eu știu ce a deranjat-o pe... nu știu dacă nimeresc exact, dar îmi imaginez ce a deranjat-o pe doamna Corina Drăgătescu din prestația doamnei Udrea de astăzi de la comisie.
Deci nu eu înțeleg perfect de ce doamna Udrea s-a dus la comisie, ținând seama, după înregistrarea aceea, cel puțin câțiva membri ai comisiei au deja o opinie formată. Domnule Chirac, nu mă interesează, credeți-mă, toată ziua, ieri și toată ziua de azi a rulat aceeași chestiune. Eu vreau să lămuresc ce e important din perspectiva banului public, nu din perspectiva răfuielii politice. Să punem pe doamna Udrea să răspundă în această seară, în fața opiniei publice, așa, ceea ce nu a dorit, fiindcă nu are încredere în comisia de anchetă parlamentară. Deci să răspundă la ceea ce nu a dorit să răspundă în fața acestei comisii, în fața publicului larg. Și nu vi se pare că asta fac în această seară, domnule Chirac? Mai ales asta încerc să fac. Am marcat faptul, am subliniat faptul că doamna Udrea spune că și acea informație este o eroare. Ne-a mai spus că și în chestiunea jaluzelelor, nu le spun perdele, doamna ministru, a fost o eroare a directorului economic, care a explicat comisiei că a fost o eroare de redactare. Deci, cum e cu perdelele, cu jaluzele, deci, doamna Udrea? Pentru a nu merge într-o eroare în eroare, doamna Udrea. Nu le fac eu, doamna Cunea Drăgoș. Se mai întâmplă, oamenii mai tastează greșite. Da, dar nu mi se întâmplă erori. Mi se întâmplă și mie, dar nu mi se întâmplă. Asta este decalculată că nu e nicio eroare în viața noastră. Nici în cea profesională, nici în cea politică. Doamna Cunea, să nu vorbim despre erori din viața unuia așa altuia. Păi din ce se vede? Tocmai de aia, să nu discutăm lucrul acesta. Deci, perdelele. Nu erau perdele, erau jaluzele, nu costau 75.000, costau 7.500. Au fost cumpărate undeva în momentul în care ne-am găsit și noi un sediu. Și ni l-a dat Ministerul Transporturilor gol-golut. Și a trebuit să punem și birouri, să luăm și laptopuri, să punem și jaluzele. După ce s-au cumpărat aceste perdele, a apărut în papul următor, în plan de achiziții publice următor, a apărut din nou capitolul perdele din eroare trecut. Doamna, la suma respectivă. Doamna, plecăm toți acasă, doamna ministru, pe cuvânt, plecăm toți acasă. Pe cuvânt, dacă noi în realitatea am face atâtea erori, câte nu mai s-au discutat în această seară. Doamna. Facem, doamnă, se întâmplă. E o meserie petrecută în direct, să spun așa, în momentul ăsta instant. Știți, facem erori de exprimare. Dar uitați-vă aici, este semnătura dumneavoastră și este ștampilă. Perdele draperii. Exact. Nu este semnătura mea. 67.500. Nu știu, e cu parafă. Uitați-mă o secundă. Perdelele, jaluzele au costat 7.500. Am prezentat la domnul Turcescu facturile. Despre ce vorbim? Ați blocat niște bani. Așa cum îmi spuneți acum că ați blocat 300.000 de euro pentru firma de avocatură, ați plătit 5.000, dar ați blocat niște bani de la bugetul statului. Contractul este pe site, 100.000 de euro, contractul cadru. Și atunci de ce scrie aici 300.000, doamne? FAP-ul este un document de lucru intern care se poate schimba zilnic dacă vrei să-l schimbi. Poți să-ți muți banii cum vrei tu. Dar îi aveți, doamnă, vedeți? Îi aveți și i-ați blocat de la bugetul statului. Doamne, dacă am nevoie de ei în alte acțiuni, îi mut în altă parte. Doamne, deci, ministru, o să cer și eu de la bugetul Realității TV o sumă de bani blocată într-un cont, dacă am ce nevoie. Ce se întâmplă cu documentele astea? Nu știți nici ce reprezintă un PAP, nu înțelegeți nici ce înseamnă această procedură, dar îmi faceți mie reproșuri. Doamnă, vă arăt de unde semnele de întrebare. Dumneavoastră sunteți datoare să le explicați. V-am prezentat documente, doamna Onastancu. V-am prezentat în emisiunea domnului Turcescu un document. Facturile de la jaluzele de 7.500 de euro. Vă prezint acum documentul, contractul. Actul încheiat între noi și Eurosport, prin care noi am obținut ca toate clipurile să dea pe Eurosport și dumneavoastră mă întrebați, dar ce au avut ei în cap de v-au da mai ieftin? Nu, eu vă întreb ce au obținut în schimb de la noastră, poate. Există, ne trezim mâine, păi mâine, că mai există un contract și le mai dați jumătate de milion de euro. Cine știe? Nu știu, vă întreb. Doamna Stancu, este necredibil, deci, să vă dea ce vă dăduse. Deci când obținem mai puțin, să vă dea acum la același bani. Când obținem lucruri mai ieftin și mai avantajos pentru minister, doamnă, cum ați făcut? Nu vă cert, vă întreb, cum ați făcut? Simplu, v-am spus, comisia de negociere la care eu n-am participat și-a făcut treaba, sunt oameni profesioniști, lucrează în acest minister de ani de zile, nu i-am adus eu, și-a făcut treaba și-a obținut acest preț. Bun, fără nimic în plus, asta vă întreb. Mai mic? Nu, doamnă, vă întreb, fără nimic în plus, ne liniștiți acum în această seară, că nu este nici, nu le-ați dat nici bani în plus, nici altceva. Nu știu, vă întreb. Doamna Udrea, stați un pic, stați calmați. Mai există vreun scandal pe țeavă? Adică ne mai așteptăm să mai găsim niște mingi de fotbal, doamna, niște drăgotesc, cum numesc, în partea asta. Spuneți-mi dumneavoastră că dumneavoastră le scoateți tot timpul. Nu știu, eu n-am spus nimica, eu vă întreb. Dimineața, nu, nu, adică mai sunt multe erori în actele dumneavoastră care să genereze. Pe care poți să-l demonteze în 5 minute, mai apare într-un ziar. Mai sunt multe erori în actele dumneavoastră, acestea care pot să genereze scandaluri. Haideți să vă spun un lucru. Vorbiți despre un minister care are cel mai mic buget din tot guvernul, 0,06%, și am care a avut asta. O execuție bugetară până acum modestă.
protestă, pentru că mulți bani nu sunt ai noștri, sunt ai administrațiilor publice locale. Dumneavoastră vă uitați la activitatea acestui minister mic care abia s-a înființat și spuneți ce de erori. Că s-a dat un comunicat spus în loc... că a fost o eroare, aia a fost o eroare, aia a fost o eroare. Atât am ținut eu minte. Dacă v-ați uitat la ministerele care au bugete mari de miliarde și nu de 20 de milioane, să știți că ați găsit și acolo foarte multe erori. Dar știu, v-am întrebat de dumneavoastră, că sunteți deja o persoană publică expusă de foarte multă vreme. Nu mai clipă, domnule Chirac. Iertați-mă, Primăria Capitalei ce buget are comparativ cu al ministerului? Nu știu, eu știu numai bugetele, probabil că mult mai mare. În aceste condiții, Primăria Capitalei este reprezentată de departamentul său juridic la procese. De asemenea, președintele României a fost reprezentat de consilierul său pe probleme juridice. Mi-aduc aminte de domnul Deaconu în această postură, de avocat, să spunem, al președintelui. Ministerul dumneavoastră cu bugetul ăsta mic, iată, că are nevoie de o firmă de avocatură când sunt convins să aveți departament juridic. Doamna Oana Stancu, eu mă bucur că anul trecut era... Ministerul de Finanțe, ca să vă dau un exemplu recent, a pierdut procesele, asta este de la, în alta curte, cu consilierii săi juridici. Deci noi avem trei juriști care trebuie să facă caiete de sarcini, proceduri, să verifice toată comunicarea pe care o avem, să se prezinte și la niște procese care nu sunt de la noi, le-am moștenit. Și sunt procese mari. Cabinetul de avocatură despre care vorbiți este același care a lucrat și anul trecut și a încasat 400.000 de euro de la guvernul și ministerul PNL, exact același cabinet lucra. Noi ce am făcut? I-am luat, i-am băgat într-o procedură, deși nu eram obligați, în care am obligat să se prezinte din nou, n-am vrut să le prelungim contractul, în urma desfășurării acestei proceduri, și au scăzut prețul serviciilor prestate către minister și am obținut o economie. Până acum am plătit 5.000 de euro pentru că oamenii aceștia s-au prezentat în continuare la niște procese pe care le au la acest minister de vreo 2 ani. Bun. Și repet, ați bugetat pentru asta 300.000 de euro. Pierdem și telespectatorii. Este în favoarea doamnei Elena Udrea. Deci câtă vreme dânsa ne spune foarte clar că anul trecut firma de avocatură a avut un contract de 400.000 de euro și anul acesta au redus prețul la 100.000 de euro, din care s-au plătit 5.000 de euro. Nu înseamnă că și plătim tot. Să răspundă fiecare. Dar eu încercam să spun, vis-a-vis de acest lucru, tot am rămas cu ochii în comisia aia de anchetă parlamentară. Da, și mie se pare că până la urmă este evenimentul de astăzi. Acolo, comisia de anchetă parlamentară v-a acuzat, doamna Udrea, că nu le-ați trimis documentele de la Ministerul Turismului. Adevărat sau fals? V-a arătat așa Robert Negoiță astăzi acel opis invocat aseară în emisiune. Nu mi l-a arătat, eu nu l-am văzut, dar vorbea despre... Păi nu că ați plecat. Probabil. Deci, am spus și în comisie, am spus și aseară. Am trimis toate documentele conform hotărârii Camerei Deputaților. Ce a scris Camera Deputaților că trebuie să facă această comisie, pentru că prin votul parlamentarilor a fost investită această comisie cu obiectul de activitate? Noi am trimis toate documentele, dar ca o dovadă că acești oameni habar nu au ce să-mi ceară. Am să vă arăt ce adresă mi-au trimis astăzi. Doamna Udrea, știți că o comisie parlamentară, eu vă spun că am fost reporter parlamentar 15 ani și știu de la când s-au înființat până când se vor disfința, probabil. Știți că își poate extinde analiza. Numai pot să ceară acte suplimentare. Eu vă spun că m-am uitat la această adresă și eu nu înțeleg nimic. Mi este adresată mie. Și oamenii aceștia au ajuns să-mi ceară... Colegii dumneavoastră. Îmi cer descrierea modificării ceva legat de internet și de site. Enumerarea documentelor eliminate, GIF, JPG, PDF, DOC și alte tipuri nemenționate, cu specificarea localizării pe site, enumerarea linkurilor, enumerarea documentelor adăugate, GIF, JPG, PDF, DOC... Astea sunt formate. Stați un pic. Deci, e un document... Care eu l-am primit, m-am uitat la el. Nu bloggerul Elena Udrea, cred că are totuși interpretarea corectă a ce înseamnă PDF, GIF. N-aveți un consilier la IT sau cineva? Nu. Ca să trebuie să aveți lucrul acesta. Site-ul pe care ministerul l-a făcut este un site făcut de niște copii și este administrat. Pe site-ul ăsta postează cineva de la direcția noastră de comunicare. Doamne, sensul acelei solicitări cred că e legat de documente care au fost sustrase de acolo. Doar m-a amuzat, doamnă, nu m-a deranjat. Nu v-a deranjat, că a fost astăzi încinsă ca o zi de iulie, ca să nu zic altfel. N-ați văzut înregistrările, am fost foarte drăguță, foarte simpatică, am chiar și glumit cu colegii. Ce imagine despre drăgălășenie aveți dumneavoastră. Am primit și un buchet de flori.
Deci a fost, chiar am avut o relație extraordinar de bună cât am stat acolo, am făcut și schimb de lume. I-ați acuzat că vor să vă aresteze? Era o glumă? Nu, nu, domnul Bănicioiu a spus, poate ne-și arestat. Și am răspuns, nu, dumneavoastră încercați să mă arestați pe mine. Așa a fost, vă rog să păstrăm corectitudinea dialogului. Vi se pare că aceste comisii sunt, să zic așa, în plus? Nu, asta e exprimarea. Categoric nu. Aceste comisii care se fac de altfel în Parlamentul României din totdeauna. Dar când sunt bune atunci? Când sunt bune? Că acum când în cazul ăsta e clar, nu sunt bune, e bună. Acolo nu au mandat și nu acționează ilegal, abuziv, cu un scop, cu unicul scop declarat, de a face dosar penal unui ministru. Nici nu au voie să facă dosare penale pentru că nu sunt parchet. E o comisie politică, e normal ca lucrurile să dispute în alt termen decât ceilalți. Politic, sunt de acord, dar nu penal. O comisie de anchetă parlamentară făcută din domnul Orban, Adrian Săptoiu, ce mai fi acolo? Nu fac dosare penale, oamenii. Ce, dacă n-aveți nimic de ascuns și nu aveți nimic care să vă deranjeze? Nu, ascuns, vorbesc cu dumneavoastră da, bun, aici, întrebați-mă. Da, atunci de ce vă deranjează? Lăsați-i să facă ei dosare cum vor și că dacă nu eu sunt... Cred că clar că după nivelul de competență pe care l-au, nu sunt în stare să facă nici măcar un dosar. Doamna Udrea, deci întrebarea era dacă ministerul dumneavoastră a primit o listă cu documentele solicitate de la Comisia de Anchetă Parlamentară și dacă mai există vreun document cerut de Comisia de Anchetă Parlamentară pe care ministerul dumneavoastră nu l-a pus la dispoziție. Cu da sau nu, doamna ministru, pentru că luăm o foarte scurtă dintre pauză. Dintre cele care au fost aprobate de Parlament, niciunul. Între timp, sigur, au mai venit adrese aprobate de Parlament. În afară de cele de astăzi, nu? În afară de ce v-au trimis astăzi, ați trimis tot la Comisia doamnă, ca să sintetizez, eu să fie clar cu da sau nu. Ați trimis toate documentele solicitate de Comisie, da sau nu? Am trimis documentele solicitate de comisie și aprobate de Parlament. Trebuie să aprobe Parlamentul pentru fiecare document? Președintele nu, Parlamentul a aprobat un obiect de activitate. Nu poți. Comisia se numește de, nu știu să vă spun exact, Parlamentară de Anchetă pentru Verificarea Sumelor Cheltuite de Ministerul Turismului pentru acțiuni de promovare a turismului și a imaginii României. Știți ce a întrebat domnul Orban, directorul meu economic? Dacă eu merg cu mașina instituției, s-a spus că nu merg cu mașina instituției, nu mi-am cumpărat mașina instituției, cred că sunt singurul ministru care nu are mașina la instituție, și atunci am întrebat dacă îmi decontez cheltuielile la acest minister. Și de ce v-a deranjat asta? Da, drept cine mai să vin să decontez cheltuielile mașinii la minister? Am fost și eu alături de Corina Drăgătescu, reporter parlamentar. Am văzut câte lucruri își poate deconta un parlamentar. Nu credeți că... De ce trebuie să vă insulte o suspiciune a unui parlamentar? Nu mă simt insultată din partea domnului Orban, dar dacă este o comisie parlamentară de anchetă pentru acțiuni de promovare a turismului și imaginii României, ce relevanță are cu ce mașină merge ministru? Le răspundeați și se încheia chestiunea fără niciun fel de scandal politic. Pot face orice, eu trebuie să, întotdeauna, nu eu trebuie abuz, să fiu... Poate cine știe, o curiozitate. Dacă vă întreba un ziarist, cum reacționați? Ai altceva, vă răspund. V-am spus, merg cu mașina la instituție și nici nu decontez cheltuielile. Bun, facem o scurtă pauză de publicitate și revenim. Moșule, scuză-mă, dar a fost o glumă, știi? Adică doar am vrut să schimb șezlongul, atâta tot. Știu, mă, să-l dădeam de când ai ca Madonna. Abonează-te la Vodafone Complet. Trimite SMS gratuit la 636 și poți câștiga bilete la concertul Madonna. Vodafone. Pompa 4, vă rog. Deci avem bor mașină, 2 saci de ciment, gresie, vopsa lavabilă. La Practicăr, cumpărăturile îți aduc bonuri de combustibil de 30 sau 50 lei pe care le poți folosi în orice benzinărie Petrom și Petrom V. Practicăr! Suntem Jurnalul Național și pentru noi prima știre se numește România. Trebuie să le oferim românilor ceva de care să fie mândri. Ce zice de coroana lui Ștefan cel Mare? Da, dar putem să le oferim ceva la fel de valoros. Ceva care trebuie să existe în fiecare casă. Biblioteca pentru toți. O colecție de literatură românească. Din toate locurile prin care au trecut, banii tăi știu unde le este cel mai bine. De aceea preferă Raiffeisen Bank. Acum sumele nou depuse au până la 11,5% dobândă anuală în primele două luni. Raiffeisen Bank. Reușim împreună! Mami, dă și mie niște bani să-mi iau ceva dulce. De ce nu încerci și cu un Nutridei delicios? În primul rând, e un iaurt. Și în plus, are un gust care place oricui. Același gust delicios. De acum, într-un nou ambalaj. Danone Nutridei delicios. Nutriție pentru un corp sănătos.
Sometimes the rain goes and a rainbow's all that's left. I like my hair on your shoulder. I like the way you smile. I found your seaside in the fall. Iacob Scrânung, puterea alinta Romei. La ProGesco, oferta verii la parchet laminat 8 mm dublu click la doar 19,99 lei metrul pătrat, te mai poți gândi și la vacanță. Vino acum în magazinele Internity. Abonează-te la Cosmotei și ai telefonul Motorola Z8 începând de la numai un leu la abonamentele Cosmotei Full Option Plus. Internity și Cosmotei, non-stop dedicați clienților noștri. La ProGesco, oferta verii la parchet laminat 8 mm dublu click la doar 19,99 lei metrul pătrat, te mai poți gândi și la vacanță. Frigiderul tău protejează natura? Schimbă-l cu unul eficient energetic. Acum ai 200 de lei reducere dacă aduci în loc vechiul tău frigider. Whirlpool simte diferența. Rorec, pentru reducerea emisiilor de gaze cu efect de seră. Reciclează. Engaged. Ce faci, mă, nenule, te crezi Jean-Luc Figard și vrei să te teleportezi? Și te râzi. Cu telefonul ăsta pot să mă teleportez în orice rețea vreau eu. La Germano să-ți explicăm totul despre portabilitatea numerelor. Treci și tu pe Cosmote și primești dublul minutelor în rețea. În plus, ai telefonul Samsung M3510 Beat cu MP3 player, cameră foto de 2 megapixel și garanție pe viață la numai 1 leu la abonamentele Cosmote Full Option Plus. Despre portabilitate, întreabă la Germanos. Nu toate analgezicele acționează la fel. Eficient nu numai împotriva durerilor de cap, Nurofen găsește locul dureros și acționează direct asupra durerilor de spate sau asupra durerilor menstruale. Nurofen acționează rapid și eficient, astfel ca tu să te bucuri din nou de viață. Nurofen. Ținta lui este durerea. Acest medicament se eliberează fără prescripție medicală. Citiți cu atenție prospectul. Pentru tine, ce contează cu adevărat? O mașină făcută cu grijă și precizie, cu emisii reduse de dioxid de carbon și care îți aduce beneficii incredibile, fără costuri ascunse. Noile Hyundai i10, i20 și i30. Fabricate în 2009, 5 stele la testele de siguranță Euro NCAP și 7 ani garanție. True Quality Matters. Cuando tomes tu café, toma tu café con caña que solo la caña da la aroma. Cu gustul puternic al cafelei Nescafe Brasero, te vei trezi zâmbind de parcă fiecare dimineață e cea mai bună dintre toate. Nescafe Brasero, un gust puternic mai aromat, un zâmbet și apoi dimineață. Nu vezi dublu, chiar vorbești dublu în rețeaua Cosmote, fără costuri suplimentare. Acum la abonamentul Cosmote Full Option Plus 60, ai 800 de minute și 400 de SMS-uri în rețea, plus 60 de minute naționale și internaționale, totul cu numai 5,95 euro pe lună. Cosmote, alături de tine! Ediție specială, doamnelor și domnilor, ministrul turismului Elena Udrea este invitatul meu în această seară împreună cu jurnaliștii Corina Drăgotescu și Bogdan Chirac. Vă fac tuturor plăcerea, înțeleg că în zona politică ați vrut să duceți discuția. Doamna ministru avea să spuneți niște lucruri în legătură cu adversarii dumneavoastră. Noi am făcut o sinteză în legătură cu lucrurile pe care le-ați spus deja despre adversari și să-mi spuneți dacă acesta este tonul politic pe care vi l-ați propus. Vedem materialul. Domnul Crin Antonescu, cum, nu știi cine e Crin Antonescu? Noul președinte al PNL. Avea o supărare legată de mine. Cred că i-am luat rezervarea la coafor. Nu aș putea să spun de ce doamna Pipidi și-a concentrat atenția, bănuiesc că sunt lucruri mai importante de făcut decât asta, și asupra mea, nici nu urmăresc ce scrie, știți cum, în viața fiecare cu frustrările lui.
Domnul Tanu este un zero în politica românească, este un personaj care n-a făcut nimic pentru țara asta, a ocupat o funcție în fruntea Parlamentului doar pentru că era finul lui Tăriceanu. Domnul Hrebenciuc este exact persoana potrivită. Argumentul suprem pentru alegerea domnului Hrebenciuc a fost acela că dânsul poate strânge bani. Domnul Tontan, care fie era prea emoționat că l-am abordat direct pe holurile Parlamentului, fie minte și acum, așa cum m-am mințit mai devreme. Am venit în fața dumneavoastră pentru a vă cere să fiți de acord cu înființarea Comisiei Parlamentare Vanghelie, al cărei scop declarat este acela de a măsura jaluzelele la Ministerul Turismului. Am pregătit pentru membrii ei rulete și abacuri. Constat că vine o vârstă la care oamenii nu-și dau seama că anumite exprimări îi fac penibil și la dânsul și la domnul Hrebenciuc. Nu avem o comisie făcută pentru domnul Joana, deci poate că ar merita să facem una. Nu înțeleg de ce nu încercăm să aflăm cum se cheltuie zecile de milioane de euro la ministerele PSD. Aleg cu Racovicianu, sper să-și mențină afirmația că licitația pentru Eurosport a fost trucată pentru că, desigur, îl voi da în judecată. Nu îl suspectez de bună credință pe domnul Racovicianu. Nici măcar nu suspectez că este un ziarist informat. Țin neapărat să lămuresc un lucru care, sau mai multe lucruri care s-au afirmat în această emisiune, într-un mod mincinos. Reprezentantul PSD-ului minte, reprezentantul din comisie. Ministerul Turismului a pus la dispoziția comisiei de anchetă toate documentele care au fost solicitate. Doamna ministru, da, și atunci ei să nu vă facă... Am făcut o greșeală, nu zeci de milioane, sute de milioane care se cheltuiesc la ministerele PSD și avem ultimul contract de ADES, 300 de milioane. În rest, să înțeleg că este linia pe care vă doriți și v-ați propus. Nu mi-amintesc, poate și dumneavoastră că ați făcut filmul. Vorbeam singură sau dădeam replici cuiva? Că presupun că răspundeam cuiva, că noi fi vorbit singur așa, fără să dă răspund. Eu v-am întrebat doar dacă aceasta acuzații. Este linia pe care v-ați propus-o, pentru nu, că știți deci, cum e. Dumneavoastră dați astăzi una, ei vă mai dau una cu prințesă, cu sexy buzoianca, cu... Deci, în mod de sigur, răspundeam cuiva. Și... De felul meu, sau în ultima vreme de când sunt ministru, 6 luni, realmente am muncit pentru ministerul ăsta și chiar măsuram. Știți de câte ori am ieșit la televizor? De 7 ori. Am fost în 7 emisiuni. Deci nu, nici nu vreau să stau să îi dau replici lui Joan sau lui, știu eu, domnului Racovicianu. Sau... Nu, nu. Corina Drăgătescu, nici dă replica doamna Udrea sau dă tonul? Atunci când a, se minte la adresa mea. Credeți că doamna Udrea rămâne fără replică? Vă spun, am văzut și astăzi, nu rămâne nicio secundă fără replică și dacă rămâne fără replică înseamnă că n-ar fi doamna Udrea, pentru că asta este tipic pentru omul politic și pentru personajul Udrea, anume că nu rămâne niciodată fără replică și întotdeauna le spune foarte, foarte acid. Nu cred că este bine, pentru că vrea nu vrea, Elena Udrea ar trebui să fie un model pentru generația tânără, ori astăzi mie mi s-a părut că preferă un parlament gol, un parlament fără anumiți colegi, așa buni, proști cum sunt ei, aleși ca și dumneavoastră de niște oameni în circumscripțiile lor. Nu poți să vii să spui... Parlamentul este bun, dar voi, pentru voi fac plângere penală, voi nu sunteți buni de nimic, sunteți niște ratați aproape, asta spun eu. Sunteți niște oameni care habar n-au de nimic. Nu mi se pare că este o atitudine politică. Eu cred că aici doamna Udrea ar mai avea ani buni de învățat până când ar putea să gestioneze relația cu poate învăța, domnule Chirac, poate învăța de la Traian Băsescu. Mm. Este modelul președintelui ilustrat de ceea ce aplică și acum doamna Udrea? Declarațiile doamnei Udrea pe care n-ați dat aici, doamna Udrea recunoaște că modelul politic al domniei sale este domnul Traian Băsescu. A recunoscut acest lucru. Dar ce ați văzut aici? Ați văzut un politician în acțiune. Despre asta este un politician în acțiune pe ultimele exagerat. Eu nu cer celor din comisie să fie deștepți. Doamne ferește, fiecare este așa cum este. Le cer doar să respecte legea, să nu facă abuzuri. Iată, întregiți materialul de mai devreme. V-a spus că nu le putem cere să fie deștepți. Nu, chiar nu le cer. Dar să nu facă abuzuri, să nu încalce legea
și să nu încerce să fabrice unui ministru. Dar de ce stabiliți dumneavoastră? De ce ați vrut dumneavoastră să stabiliți astăzi? Cine rămâne în sală, cine pleacă din sală? Nu, eu nu am spus asta. Eu, ca orice cetățean, am dreptul. Păi nu sunteți orice cetățean. Dar chiar vreau să fiu orice cetățean. Acolo nu e instanță care poate fi recuzată. Regulamentul comisiilor parlamentare nu dă voie la acest sistem de recuzare. Audiază persoane, citează, dar regulamentul lor de funcționare nu dă voie la recuzare. Regulamentul lor de funcționare nu le poate permite să vină cineva în fața lor și ei eventual, nu știu, să ba da, pentru că suntem o republică, după cum bine știți, în care rolul Parlamentului este exagerat, sunt mai importante și eu am cerut... Da, sistemul constituțional acesta este. Tocmai Constituția o invoc și eu. Ca orice cetățean cer statului să mă apere împotriva acestor abuzuri. Aoleu, doamnă ministru, sunt 4 minute până la finalul emisiunii și sper să le folosim pentru a mai clarifica niște lucruri, respectiv dumneavoastră, nu eu. Lumină la malul mării este proiectul numărul 2 la grad de acuze, să spun așa, din partea ziariștilor și a membrilor comisiei și mi-este foarte neclar, o să încerc să fac un foarte scurt rezumat. Sunt 3 firme interesate de a obține evenimentul respectiv, să sintetizez. Cu ce a însemnat? Cu concertul lui Goran Bregovi și așa mai departe. Una dintre ele face contestație. Revolution. 1 aprilie este ziua cheie. Media Pro și Stage Expert sunt celelalte 2 firme. La ora 16 aveți așa, 2 firme pentru care deschideți ofertele. La 16.30, în doar jumătate de oră, experții dumneavoastră au citit, au analizat, în dumneavoastră personal, vorbesc de minister, și ați dat și răspunsul. Firma care depune contestația și-o retrage, acuzând singură că motivele pentru care a făcut contestație erau neîntemeiate. Din câte știu, doamna Stancu, și știu pentru că m-am informat tot în vederea unor discuții publice, nu este treaba mea să urmăresc procedură, dar din câte știu, firma nu participase la licitație. Contestase caietul de sarcini fără să participe la licitație. Doi la mână. Trebuie să înțelegeți un lucru. Ministerul Turismului a făcut niște evenimente de care turismul românesc că are ați nevoie. Acuza, ați organizat cererea de oferte în foarte scurt timp. Da, caietul de sarcini a fost. Poate că aveau dreptate. Paștele era pe 19 aprilie. Nu puteam să-l mut mai încolo. Nu aveam de ales. Iar intenția mea ca ministru a fost să încep din acest an și am reușit. Și nu puteați muta Paștele? Nu puteam. Nu, poate da, dacă și m-am făcut așa. Pentru turism aș făcut. Și în acest grad Paștele de urgență ați reușit în jumătate de oră, în 30 doamna, de minute. Doamna Oana Stancu, ascultați-mă puțin. Noi am dorit și dorim să creăm obișnuința românilor de a merge să facă doamnă, turism. Înțeleg, de-aia ați întrebat pe oamenii aceia. Pe toată intenția bună credință. Nu fac parte din comisie. Doamna ministru, nu bună fac parte credință, din comisiile de negociere. Nu vă suspectez. Ați vrut să faceți eveniment de Paște. Și eu vă întreb făcut. Dacă ați verificat felul în care s-au făcut aceste evenimente. Dacă i-ați întrebat pe oamenii voi sunteți serioși în jumătate de oră doamna, să rezolvați asta, știți două care dosare este discuția mea cu angajații? O tot ce înseamnă asumare politică pe îndeplinirea programului de guvernare privind turismul este problema doamna, mea. Uitați unde partea a ajuns doamna legalitate, partea de legalitate unde a ajuns, este treaba Riti. Profesioniștilor. Nu, nu, la doamna Riti este cu totul altceva. Vorbim despre bun, faptul că Media Pro Pictures recunoaște că Stage Expert era un subcontractor al ei. Eu nu cred asta. Au recunoscut ieri la comisie. Nu, doamnă, nu cred asta. Nu, este, chiar nu cred. Vă rog, chiar nu cred lucrul acesta. Media Pro nu poate să subcontracteze cu Stage Expert. Sunt două firme la fel de mari, cel puțin. A recunoscut Media Pro Pictures ieri la comisie că este un subcontractor de asta. Eu citez evenimentul zilei de astăzi. Ce știu eu din proceduri? Nu, domnule, eventul zilei se informează pe sursă de la doamna Săftoi. O să vă întreb un pic, doamna Udrea. Vă rog frumos. 30 de secunde, domnule Chirac. 30 de secunde. Deci avem tot felul de acuzații absurde pe care le demontează doamna Udrea pe loc. Cum să le lămurească dacă așa, la comisie nu se va face o altă întrebare. Niciun caz comisia asta, doamna Udrea, n-a spus. Deci vreau să spun că sunt acuzații absurde, imediat demontabile. De ce ai făcut un clip gratis? De ce ai dat ieftin la Eurosport? De ce ai făcut nu știu ce? Pe mine nu m-a în loc să întreb. Mă rog, în loc să întreb cum se face că România aflată în picaj economic, în dezastru economic, a ajuns în situația de astăzi și în loc să am se ocupe de orice este mai important. Și Corina Drăgătescu. Corina Drăgătescu, cum să lămurească Elena Udrea toate aceste suspiciuni dacă la comisia de anchetă nu se va duce, dacă nu se vor modifica, simplu, nu se va modifica componenta? Simplu, am cerut Curtea de Conturi, controlul Curții de Conturi, Corpul de Control al Prim-Ministru, ANRMAP-ul, am cerut aceste controle. Deci la organele care, cum dumneavoastră suspectați că răspunsul Ministerului Finanțelor este politică, l-a dat o directoare simpatizantă PNL, nici eu n-am niciun motiv să cred în alți conducători de instituții.
instituții. PSD? Nu știu, același lucru vi-l spun. Nu pot să cred din, nu este. În urma afirmației dumneavoastră. Am interpretat răspunsul, atât tot. Corina Drăgătescu, 10 secunde. Cort de control. Decideți, doamne Udrea, ca să poată să lămuresc. Deci v-am arătat. Nu am nicio problemă. O comisie parlamentară, chiar PNL-PSD, dar fără oamenii care au dovedit că lucrează împotriva mea ca unic scop și controlul instituțiilor statului referitor la Ministerul Turismului. Eu mă mai întreb un singur lucru. Cum se poate face turism într-o țară în care drumuri nu există, în care lumea este săracă, în care guvernanții nu fac nimic pentru ca noi să putem să ieșim din criza asta? Pot să vă spun eu că am fost ghid la UNT. În condițiile în care bulgarilor, care le-au scăzut turiștii, le-au crescut cu 20 de ani de la UNT. Să face turism și în Africa, tot să știți. Și în România s-a făcut și turism. Litoralul românesc este peste 150.000 de turiști în weekend. Le-am crescut bulgarilor cu 20% la urmă. Și România n-avem măsuri. Vă mulțumesc tuturor, doamna ministru, doamna Drăgătescu, domnule Chireac. Rămâneți alături de noi, doamne și domnule, urmează jurnalul de la ora 23. Sunt Mihai și cred că succesul în afacere e sigur atunci când te poți baza pe ceilalți. Cu internetul mobil de la Orange ești mai aproape de partenerii tăi de afaceri. Ia-ți abonament pentru internet nelimitat și primești mai mult la același preț, plus 100 de minute Orange pentru abonamentul tău de voce. Iar abonamentul este gratuit 2 luni dacă ți-ai luat un laptop nou în ultimul an. Profită la maxim de laptopul tău! L-am luat de la adăpost. În locul trucurilor pentru mascarea ridurilor, vă oferim o gamă de produse revoluționare. Time Reversing. Adio eșarfelor și colierelor anticomplex. Sometimes the rain goes and rainbows all that slack. Iacob Scrânung, puterea Alinta Romei. Placa bacteriană începe să se depună imediat după curățarea profesională la medicul dentist. Sfatul meu, luptă împotriva acesteia cu noul Colgate Total Advanced Clean. Sistemul său avansat de curățare pe bază de siliciu ajută la îndepărtarea plăcii bacteriene pentru o senzație de curățare profesională care durează. Noul Colgate Total Advanced Clean. Colgate, marca cea mai recomandată și utilizată de medicii dentiști. La Proges, cu oferta verii la parchet laminat 8 mm dublu click la doar 19 lei și 99 de bani metrul pătrat, te mai poți gândi și la vacanță. Bună, fetelor! Simțiți-vă ca acasă! La mine întotdeauna miroase frumos. Secretul meu? Noul Airwick Mini Freshmatic. E mic, drăguț și foarte eficient. Eliberează automat un parfum plăcut. La intervale pe care le aleg eu. Fiind mic, îl pot pune oriunde. În plus, cu butonul Express, am parfum oricând îmi doresc. Airwick Mini Freshmatic este la fel de concentrat cât 25 de spray-uri. Ideal pentru 60 de zile parfumate. Airwick. Ce bine e acasă! La Proges, cu oferta verii la parchet laminat 8 mm dublu click la doar 19 lei și 99 de bani metrul pătrat, te mai poți gândi și la vacanță. A fost odată un băiețel care tocmai descoperea lumea. Când durerea și febra cearea, l-au oprit. Dar mama lui are încredere în Nurofen pentru copii, care calmează durerea și reduce febra. Mama știe ce-i trebuie copilului ei. Nurofen pentru copii. Calmează durerea și reduce febra. Acest medicament conține ibuprofen, se poate elibera fără prescripție medicală. Se recomandă citirea cu atenție a prospectului sau informațiilor de pe ambalaj. Dacă apar manifestări neplăcute, adresați-vă medicului sau farmacistului. Vino acum în magazinele Eternity. Abonează-te la Cosmotei și ai telefonul Motorola Z8 începând de la numai un leu la abonamentele Cosmote Full Option Plus. Eternity și Cosmote, non-stop dedicați clienților noștri. Abia ce te-ai obișnuit cu mașina de spălat și deja s-a stricat. Conform statisticilor, jumătate din mașinile de spălat distruse de calcar au mai puțin de 4 ani. Cât va rezista mașina ta? Depinde de tine!
Folosește Calgon la fiecare spălare. Previne apariția depunerilor de calcar. E singurul recomandat de cei mai importanți producători de mașini de spălat. De când folosesc 24 Banking BCR, timpul are altă valoare pentru mine. Oare unde s-a irosit timpul meu? Mi-aduc aminte că înainte aici am așteptat 45 de minute.